Bună ziua! După cum v-am spus, fac parte dintr-un club de croaziere. Cum poți să faci parte din clubul nostru? Ți-l explic într-un minut. Uh, Vreau să vă mai spun că la noi în țară deja eu cunosc 4 persoane care sunt directori de marketing și se poate și la noi. Prima dată poți să fii membru de un club și să plătești în fiecare lună câte $100, iar firma ți-o dublează pentru a călători. Poți să fii partener de afaceri și atunci plătești când te registrezi $195 și începi și lucrezi online, sau să fii membru partener și să plătești $295 pentru a lucra și pentru a călători cu vaporul. Vreau să vă mai spun că la noi în țară se poate face, pentru că sunt foarte multe persoane care lucrează. V-am spus la începutul video, avem 4 directori de marketing și se poate lucra. Mi-ar plăcea foarte mult tinerii din ziua de astăzi să aibă afacerea lor și să poată să lucreze. Vă mulțumesc și o să vin cu mai multe noutăți în alte zile. Mulțumesc!